Era o sâmbătă dimineață însorită în Piața Mare din Sibiu, iar eu, Andrei, un băiețel de 5 ani, mă plimbam cu părinții mei printre tarabele aglomerate. Mi-a sărit în ochi un câine mare, un ciobănesc german, legat de un stâlp, cu blana încălcită și ochii triști. Părea atât de neglijat încât mi s-a strâns inima. "Tati, uite câinele ăla, parcă e singur și trist," am zis, strângând mâna tatălui meu, Marius. Mama, Ioana, a observat privirea mea și a oftat ușor: "Hai să ne apropiem, dar stai aproape de mine, Andrei." M-am apropiat încet de ciobănesc, care își mișca urechile cu suspiciune. Am șoptit: "Bună, băiete, ești singur și trist, nu-i așa? Nu-ți face griji, sunt aici." Bărbatul de la tarabă, un domn cu fața aspră și haine uzate, părea că abia dacă l-a observat. "Câinele ăsta nu-i bun de nimic, nimeni nu-l vrea, doar face loc degeaba," a spus el cu o voce rece. Am privit în ochii câinelui, care parcă a înțeles că nu sunt o amenințare, și am întins mâna să-l mângâi. Cu surprindere, el a lăsat capul să se scarpine ușor, coada făcând un mic semn de acceptare. În săptămânile următoare am revenit cu părinții mei la piață de fiecare dată când am putut. Am numit câinele Thor, după un erou din poveștile mele preferate. Thor părea să mă recunoască, iar ochii lui se luminau când mă vedea. Părinții mei au început să discute serios despre a-l lua acasă, chiar dacă știau că va fi o responsabilitate mare. După multe negocieri, domnul de la piață a acceptat să dea câinele. "E al vostru acum, scăpați de el, că-mi face numai probleme," a zis el și a dat drumul lanțului. Thor a mers cu noi spre mașină, cu capul sprijinit pe genunchii mei, iar eu știam că avem o prietenie care abia începea. Dar Thor nu era un câine obișnuit. Blana lui zbârlită și coastele proeminente arătau cât a suferit. Era speriat de orice zgomot și se ferea de străini, dar mie mi se lipise de suflet. Stăteam ore întregi lângă el, citindu-i povești sau povestindu-i despre ziua mea, iar el începea încet să prindă încredere. Mama și tata au decis să ne ajute cu un specialist în comportamentul animalelor, doctorul Lucian Popescu, care a venit la noi acasă să-l vadă pe Thor. "Acest câine a trecut prin multe," a spus el. "Are nevoie de răbdare și de un mediu calm pentru a-și recăpăta încrederea." Am început antrenamentele. Uneori Thor răspundea minunat, alteori mai mârâia dacă se simțea încolțit. Dar într-o zi, în curtea casei din cartierul Terezian, Thor a venit la mine cu mingea în gură, coada zburdând ca o elice. Era prima dată când el iniția jocul. Am aruncat mingea și Thor a alergat vesel, iar inima mea era plină de bucurie. Dar liniștea a fost întreruptă brusc când o pisică vecină a fost speriată de un zgomot puternic și a fugit prin curte, iar Thor a pornit în urmărirea ei. Eu am alergat după el, neputând ține pasul, fără să văd mașina care venea cu viteză pe stradă. Strigătele părinților mei s-au pierdut în zgomotul motorului. Și atunci Thor s-a întors brusc și cu o săritură puternică m-a împins de pe drum, chiar înainte ca mașina să frâneze brusc. Șoferul avea fața palidă de spaimă. Eu eram amețit, dar nevătămat, iar Thor stătea lângă mine, cu botul lipit de fața mea, ca să mă asigure că totul este bine. De atunci, Thor nu a mai fost doar un câine salvat, ci un adevărat protector al familiei noastre. Dar când, într-o zi, la plimbare, a apărut din nou bărbatul de la piață, cu o privire rece și amenințătoare, am simțit că aventura noastră abia începe. "Deci aici ai ajuns, câinele meu," a zis el cu un zâmbet ironic. Eu am strâns mai tare lesa lui Thor. "Acum e al meu și nu-l iei înapoi." Dar bărbatul nu se dădea bătut, iar atmosfera s-a încărcat de tensiune. Ce avea să urmeze avea să schimbe totul pentru noi. După confruntarea tensionată din parc, am rămas cu Thor aproape lipit de picioare, simțind cum îi tremură ușor corpul, dar și hotărârea lui de a mă proteja. Bărbatul acela, pe nume Ilie, avea o privire care ar fi înfiorat și un lup bătrân, iar vocea lui era plină de aroganță. "Știi bine că el e al meu, băiețel.
Nu ai niciun drept să ți-l însușești, a spus el, scoțând din buzunar o foaie șifonată, pe care se putea citi un certificat vechi, aproape șters de vreme. Mama și tata au apărut în fugă, iar Ioana și-a pus mâna pe șold, privind fix spre Ilie. Certificatul ăla nu înseamnă nimic dacă nu ai grijă de el. Thor era într-o stare jalnică când l-am găsit, iar asta spune tot. Tatăl meu, Marius, a adăugat cu voce calmă, dar fermă: vom proteja acest câine, pentru că e parte din familia noastră acum. Ilie a scuipat pe jos și a plecat, dar am simțit că nu va renunța atât de ușor. Thor s-a lipit de mine, iar eu i-am șoptit: nu-ți face griji, Thor. Nimeni nu te va lua de la mine. În zilele următoare am început să-mi petrec și mai mult timp cu el. Când mă așezam pe canapeaua din sufragerie, Thor își întindea corpul mare pe covorul moale, iar blana lui, deși încă zbârcită și încălcită, începea să strălucească sub razele soarelui care pătrundeau prin fereastră. Ochii lui mari, căprui, aveau o scânteie nouă, o recunoștință pe care o simțeam în fiecare clipă. Mama mi-a cumpărat o zgardă nouă, roșie, cu pietricele mici care sclipeau discret la lumină. Să arate că Thor e un câine special, a zis ea zâmbind. Eu îi legam lesa cu grijă și îl scoteam la plimbare pe străzile pietruite din cartierul nostru, unde toți ne știau și ne salutau. Unii se opreau să mângâie câinele mare, iar eu mă simțeam mândru ca un adevărat stăpân. Într-o după-amiază, la o cafenea micuță din centrul istoric, mama și tata au discutat serios despre cum să-l ajute pe Thor să se integreze complet. Trebuie să-l ducem la un antrenor de câini, să-l învățăm să fie mai încrezător, a spus tata, iar mama a adăugat: și să-l ducem la veterinar, să-i verificăm toate rănile și să-l tratăm cum trebuie. Știam că drumul va fi lung, dar eram gata să-l parcurg alături de Thor. În timp ce povesteam asta cu voce joasă, Thor a început să mârâie ușor, semn că simțea ceva în aer. Am ridicat privirea și am văzut o femeie care trecea prin fața noastră, îmbrăcată într-o rochie vaporoasă, de culoare smarald, cu pantofi cu toc subțire și o geantă mică, elegantă, prinsă de încheietura mâinii. Părul ei, șaten deschis, cădea în valuri legere pe umeri, iar buzele ei roșii păreau să invite la un zâmbet misterios. Uite-l pe Thor, ce câine frumos, a zis ea cu voce melodioasă, apropiindu-se încet. Thor s-a liniștit instantaneu și a început să dea din coadă. Poate ar trebui să-l învățăm noi câteva trucuri. Ce ziceți? Am și eu un club de dresaj aici, în Sibiu, a continuat femeia, cu o privire care părea să ascundă mai multe decât spunea. Mă uitam curios la ea, iar mama îmi șopti: poate e o oportunitate bună, Andrei. Dar trebuie să fim atenți. Am simțit cum inima mi bate mai tare, iar Thor a început să latre ușor, parcă anticipând că viața noastră urma să ia o întorsătură neașteptată. Dar ce nu știam încă era că acea femeie, pe nume Anca, avea un secret legat de trecutul lui Thor, iar întâlnirea cu ea avea să deschidă o cutie a Pandorei pe care niciunul dintre noi nu era pregătit să o deschidă. În zilele care au urmat, gândul la Anca și la clubul ei de dresaj nu-mi ieșea din minte. Era o femeie misterioasă, cu ochi verzi care păreau să te pătrundă până în suflet, iar felul în care vorbea despre Thor avea un aer de cunoaștere profundă. Hai, Andrei, să vedem dacă Thor vrea să meargă la dresaj. Poate o să-l ajute să-și recapete încrederea în oameni, mi-a spus mama într-o dimineață când am mers împreună la clubul Ancăi, situat într-o casă veche, cu ziduri de piatră, aflată la marginea unui cartier liniștit din Sibiu. Când am intrat, am fost întâmpinați de un miros plăcut de lemn și iarba tăiată recent. În curte, zeci de câini de toate rasele alergau și se jucau, iar un antrenor tânăr, pe nume Radu, ne-a salutat cu un zâmbet larg. Salut, Andrei! Thor e un câine impresionant. Hai să vedem ce poate, a zis el, în timp ce Thor dădea din coadă nerăbdător. Anca ne-a condus într-o sală cu podea de lemn lustruit, cu oglinzi pe pereți și diverse echipamente pentru antrenamente.
Thor are nevoie de multă răbdare, dar și de încurajări, a spus ea, în timp ce își aranja părul într-o coadă lejeră. Purta o bluză albă, ușor transparentă, care îi contura silueta zveltă, iar pantalonii negri îi subliniau picioarele lungi. Pe mâna stângă avea un ceas argintiu, iar la gât o brățară subțire cu cearmuri discrete, care sclipeau la fiecare gest. Prima lecție a fost despre încredere și ascultare. Thor părea inițial confuz, dar când l-am încurajat, a început să răspundă la comenzi simple. Șezi, stai, vino. Radu a râs și a zis, are talent, trebuie doar să-l ajutăm să-și lase fricile în urmă. În timp ce Thor executa comenzile, Anca s-a apropiat de mine și m-a întrebat cu o voce joasă, dar fermă. Andrei, știi de unde vine Thor? Nu e doar un câine abandonat. Are o poveste mai adâncă decât pare. M-am uitat în ochii ei și am simțit un fior rece pe șira spinării. Ce vrei să spui? Am întrebat încet. Câinii ca Thor, care au trecut prin suferință, adesea ascund secrete. Știi, uneori oamenii care îi abandonează au motive care nu sunt întotdeauna clare. Și uneori trecutul ăsta poate să revină să-i bântuie. Mi-a zâmbit enigmatic, iar eu am simțit că aventura noastră cu Thor urma să devină mult mai complicată. După antrenament, când Thor se odihnea, Anca a scos din geantă o fotografie veche, puțin ștearsă. Era o poză cu un câine foarte asemănător cu Thor, dar cu un zgardă diferită și un bărbat în spate, cu o privire amenințătoare. Acesta e Ilie, fostul stăpân. Și Thor nu era singurul câine pe care l-a neglijat, a spus ea cu o umbră de tristețe în glas. Mama a încruntat sprâncenele, iar tata a strâns din pumni. Eu am simțit cum stomacul îmi face nod, dar știam că trebuie să fim puternici. Thor m-a privit cu ochii lui blânzi, iar eu am știut că nu-l voi lăsa niciodată să fie rănit din nou. Vom face tot ce putem pentru el, Anca, am spus hotărât. Ea a zâmbit ușor și a adăugat, și eu sunt aici să vă ajut. Dar pregătiți-vă, pentru că drumul spre vindecare poate fi plin de surprize. În acea seară, când am ajuns acasă, Thor a dormit cu capul pe genunchii mei, iar eu m-am întrebat ce mistere ascunde cu adevărat trecutul lui și dacă Ilie va încerca iar să ne destrame familia. Dar cea mai mare surpriză avea să vină în zilele ce urmau, când un plic alb, fără adresă, a apărut în cutia noastră poștală. Cutia poștală a scârțâit când am deschis ușa casei, iar ochii mi s-au oprit imediat asupra unui plic alb, fără niciun timbru sau adresă. Tata, uite ce am găsit, am strigat nerăbdător, în timp ce țineam plicul cu mâinile tremurânde. Marius a luat plicul și l-a deschis încet, în timp ce mama, Ioana și cu mine ne adunam în jurul mesei din bucătărie. Din plic a căzut o fotografie veche și un bilet scris cu litere mari, dar îngrijite. Thor nu este ceea ce pare. Adevărul îl vei afla doar când vei fi pregătit. Ai grijă cui te încrezi. Am simțit cum o senzație rece îmi străbate spatele, iar Thor, care se afla lângă mine, și-a ridicat capul și a început să mârie ușor, privind spre ușă, de parcă ar fi simțit că ceva rău stă să se întâmple. Fotografia arăta aceeași imagine pe care Anca ne-o arătase cu Ilie și Thor, dar în fundal se zărea o clădire veche, cu ferestre sparte și ziduri pline de grafiti. Știți unde este asta?" am întrebat cu voce joasă. Mama a dat din cap. Este o fostă fabrică abandonată din marginea orașului, lângă Gușterița. Tata și-a încrucișat brațele și a spus hotărât, trebuie să mergem să vedem despre ce e vorba. Nu putem lăsa lucrurile nespuse, mai ales dacă e în pericol Thor. A doua zi, după școală, am pornit cu toții spre fabrica părăsită, cu Thor în lesă, care părea mai alert ca niciodată. Străzile erau pustii, iar vântul adia ușor, făcând să foșnească frunza uscată sub tălpile noastre. Clădirea, învechită și plină de umbre, părea că ascunde secrete de mult uitate.
Am intrat cu grijă printr-o ușă veche, care scârțâia amenințător. Înăuntru, lumina se strecura printre ferestrele sparte, creând pete luminoase pe podeaua acoperită de praf și resturi. Thor a început să se uite în jur, iar eu am simțit cum inima îmi bate tare, ca un toboșar la un festival. "Uite, aici!" a strigat mama, indicând o cutie veche din lemn, plină cu dosare și fotografii. Am scos câteva imagini și documente care arătau condițiile groaznice în care Ilie ținea câinii, cu zgărzi ruginite, lanțuri groase și cu ochii plini de teamă. Era clar că nu era doar Thor victima lui. În timp ce răsfoiam documentele, am auzit un zgomot surd venind din spatele nostru. M-am întors brusc și am văzut o siluetă întunecată care se apropia încet, cu pași grei. "Credeți că puteți să mă înfruntați fără să vă pese de consecințe?" a răcnit vocea groasă a lui Ilie, care ieșise din umbră, cu o privire furioasă și un zâmbet tăios. Thor s-a înfiorat și a început să mârâie din nou, poziționându-se între noi și Ilie. Eu am strâns lesa cu putere, simțind că bărbăția câinelui, care nu avea să ne lase să fim răniți. "Nu te vrem aici, Ilie," a spus mama cu vocea tremurândă de furie și frică. "Știm totul despre tine și despre ce ai făcut. Thor e al nostru acum și nu-l mai întorci în lumea ta întunecată." Ilie a ridicat mâna, dar imediat a auzit un fluier ascuțit. Din spatele clădirii a apărut Anca, însoțită de Radu și câțiva membri ai clubului de dresaj, toți pregătiți să intervină. "Destul, Ilie. Știm că ai probleme cu legea și nu vei face niciun rău copiilor sau câinilor," a strigat Anca cu o autoritate neașteptată. Ilie a înjurat și a dispărut în noapte, lăsând în urmă o tăcere apăsătoare. Thor s-a apropiat de mine și mi-a dat o linsă ușoară pe obraz, iar eu i-am șoptit: "Suntem împreună, Thor. Nimeni nu ne va despărți." În acea seară, când am ajuns acasă, am simțit că un capitol din povestea noastră s-a încheiat, dar misterul adevărat abia începea. Ce alte secrete ascundea trecutul lui Thor? Și cine era cu adevărat Anca, femeia care părea să știe mai mult decât spunea? În timp ce Thor adormea lângă mine, eu am observat că în buzunarul gecii mele se afla plicul alb, încă sigilat. Îmi era teamă să-l deschid, dar curiozitatea era mai puternică. Cu mâinile tremurânde am rupt plicul și am scos o cheie mică, ruginită, și o notă cu un singur cuvânt: "Află." În acea clipă am știut că aventura noastră abia începea. Cheia ruginită strălucea slab sub lumina veiozei, iar cuvântul "află" scris pe bilet îmi bătea în minte ca un ecou insistent. M-am uitat la Thor, care dormea liniștit, iar în ochii lui adânci simțeam o încredere pe care nimeni nu o putea zdruncina. "Ce-o fi deschis această cheie?" m-am întrebat cu voce joasă, simțind cum adrenalina începe să-mi pompeze în vene. A doua zi, după școală, am pornit spre vechea fabrică din Gușterița, cu cheia strânsă în pumn și Thor lângă mine, cu coada ridicată și ochii vigilenți. Străzile înguste erau pline de mirosuri de toamnă, iar frunzele ruginii foșneau sub pașii noștri. Am simțit cum fiecare clipă mă aduce mai aproape de un secret care părea să ascundă dureri și speranțe. Am ajuns în fața unei uși de metal, ruginită și aproape invizibilă în peretele prăbușit al fabricii. Cheia se potrivea perfect în lacătul vechi, iar cu o răsucire greoaie am auzit un clic satisfăcător. Ușa s-a deschis cu un scârțâit lung, dezvăluind o încăpere mică, întunecată, cu pereți acoperiți de grafiti colorate și o cutie metalică în colț. Thor a pășit înăuntru, mirosind aerul încărcat, în timp ce eu am deschis cutia cu mâini tremurânde. Înăuntru erau documente, un jurnal cu pagini îngălbenite și un medalion cu fotografia unui câine asemănător cu Thor, dar cu o zgardă albastră, pe care era gravat numele Max. Am început să citesc jurnalul, iar povestea care se desfășura pe paginile vechi era cutremurătoare. Max fusese fratele lui Thor, un câine care, cu ani în urmă, fusese salvat de la aceeași fabrică de un tânăr pe nume Alexandru, dar care dispăruse misterios într-o noapte furtunoasă.
Alexandru scria despre planurile lui de a lupta împotriva cruzimii lui Ilie, dar și despre amenințările primite. În timp ce citeam, un sunet metalic m-a făcut să tresar. Thor a început să latre scurt, iar eu am privit spre o trapă mică, ascunsă sub un covor prăfuit. Cu inima în gât am ridicat trapa și am văzut o scară care cobora în întunericul adânc al subsolului. Hai, Thor, să vedem ce ascunde trecutul, am șoptit, coborând cu grijă. Aerul era rece și umed, iar pașii mei răsunau în liniștea înfricoșătoare. La capătul scării, o cameră mică, plină de cutii și resturi, păstra încă urme ale unei vieți trecute. Într-o cutie veche am găsit o scrisoare adresată lui Alexandru, în care cineva îl avertiza că Ilie plănuiește să ascundă dovezi ale cruzimii sale și că secretele trebuie păstrate în întuneric. Thor a început să mârie, iar eu am simțit cum o umbră de teamă se strecoară printre gândurile mele. Dintr-o dată, un zgomot înfundat dinspre intrare m-a făcut să tresar. Am aprins lanterna telefonului și am văzut o siluetă care se apropia rapid. Nu credeam că vei găsi asta atât de repede, a spus o voce gravă. Era Ilie, cu ochii strălucind de furie. Thor s-a ridicat în picioare, lătrând cu putere, iar eu am strâns cutia în brațe, pregătit pentru ce urma. Acum nu mai e doar despre un câine, Ilie. E despre dreptate, i-am spus hotărât. Ilie a făcut un pas înainte, iar umbra lui părea să umple întreaga încăpere. Dar înainte să poată face vreun gest, ușa s-a deschis brusc, iar Anca și Radu au intrat, însoțiți de câțiva prieteni din clubul de dresaj. Asta e casa noastră, Ilie, și nu vei reuși să ne sperii, a spus Anca cu o privire de oțel. Ilie a ezitat, apoi a scos o mână tremurândă și a dispărut în întuneric, lăsând în urmă o tăcere apăsătoare. Thor s-a apropiat de mine, iar eu i-am mângâiat capul, simțind că am făcut un pas uriaș spre adevăr. Dar în timp ce ne întorceam acasă, o întrebare apăsa în mintea mea. Câte alte secrete ascundea trecutul lui Thor și cine era cu adevărat Alexandru? Și mai ales, ce avea să se întâmple când adevărul complet va ieși la lumină? Seara în care ne-am întors de la fabrica abandonată a fost încărcată de o liniște ciudată. Thor dormea lângă mine, iar eu tot încercam să deslușesc în minte cuvintele din jurnalul lui Alexandru. Cine era acest tânăr care luptase împotriva lui Ilie și de ce dispăruse fără urmă? Întrebările se învârteau ca un vârtej, iar somnul părea un lux greu de atins. A doua zi, mama m-a dus la biblioteca din Sibiu, o clădire veche cu ferestre înalte și rafturi pline cu cărți prăfuite. Poate găsim ceva despre Alexandru aici, mi-a spus ea, în timp ce ne așezam la o masă de lemn masiv. Am început să răsfoim arhivele locale, iar după ore întregi de căutări, am dat peste un articol vechi dintr-un ziar regional. Titlul era șocant. Tânărul Alexandru dispărut misterios după dezvăluiri despre cruzimea unor crescători de câini. Am citit cu sufletul la gură că Alexandru fusese un activist pasionat, care încercase să salveze mai mulți câini abuzați de un bărbat cunoscut în zonă pentru metodele sale brutale, Ilie. În articol se menționa că Alexandru făcuse o anchetă și strânsese dovezi, dar că, într-o noapte furtunoasă, dispăruse fără urmă. Poliția nu găsise niciun indiciu despre soarta lui. Cu inima strânsă am ieșit din bibliotecă și am simțit cum Thor mă trage ușor de mânecă, parcă simțind neliniștea mea. Trebuie să aflăm ce i s-a întâmplat lui Alexandru, i-am șoptit, iar el mi-a răspuns cu un lătrat scurt, plin de hotărâre. În drum spre casă am trecut prin parc și am văzut o femeie în vârstă, cu părul alb și ochii blânzi, hrănind porumbeii. Am simțit un impuls și m-am apropiat de ea. Scuzați-mă, ați auzit ceva despre un tânăr numit Alexandru, care a dispărut acum câțiva ani? Am întrebat timid. Femeia m-a privit cu tristețe și a oftat. Da, dragul meu, îl știam bine. Era un băiat curajos care încerca să facă dreptate, dar s-a încurcat cu oameni periculoși. Mulți ne întrebăm ce i s-a întâmplat cu adevărat.
Am simțit cum povestea prinde contur în mintea mea, iar misterul părea tot mai adânc. Thor s-a lipit de piciorul meu și a început să dea din coadă, făcându-mă să zâmbesc puțin. Dar, în acea noapte, când stăteam în camera mea, am auzit un zgomot ciudat venind dinspre hol. M-am ridicat încet și am văzut o siluetă care se strecurase în casă. Inima mi-a sărit în piept când am recunoscut figura lui Ilie, cu ochii scânteind în întuneric. Nu credeam că vei continua să cauți adevărul, Andrei, a zis el cu o voce joasă, dar amenințătoare. Thor a sărit imediat în picioare, cu blana ridicată pe ceafă, pregătit să sară în apărarea mea. Eu am prins lesa cu putere și i-am șoptit: "Nu ai ce căuta aici, Ilie. Pleacă acum." Ilie a râs amar și a dispărut în întuneric, dar știa că nu va putea să ne sperie atât de ușor. Și mai știam că adevărul despre Alexandru, Thor și despre mine era mai aproape ca niciodată. Dar și pericolul creștea cu fiecare pas pe care îl făceam. În timp ce mă întorceam în pat, am simțit o umbră care plutea peste viitorul nostru. Cine mai era implicat în acest secret și ce alte surprize ne așteptau în drumul nostru spre dreptate? Thor a adormit lângă mine, iar eu am închis ochii, pregătit pentru ce avea să vină. Zilele care au urmat au fost un amestec de emoții și decizii importante. Thor părea mai agitat decât de obicei, iar eu simțeam în fiecare clipă că pericolul ne pândește la colț. Am vorbit cu părinții mei și, împreună cu Anca și Radu, am decis să facem un pas înainte, să organizăm o întâlnire cu vecinii și prietenii din comunitate pentru a vorbi despre cruzimea animalelor și despre povestea lui Thor. Poate că astfel am putea strânge sprijin și protecție. Într-o seară răcoroasă de toamnă, piața mică din Sibiu s-a umplut de oameni veniți să asculte povestea noastră. Lumina felinarelor arunca umbre jucăușe pe fețele adunate, iar eu am început să vorbesc, cu inima bătându-mi puternic. Thor a fost salvat dintr-un loc întunecat, dar lupta noastră nu s-a terminat. Vrem să arătăm lumii că orice suflet merită o șansă. Anca, elegantă în rochia ei mov, cu o eșarfă fină care îi încadra fața, a continuat povestea cu o voce caldă și convingătoare. Radu a arătat fotografii și documente care dovedeau abuzurile lui Ilie, iar mulțimea a început să murmure, impresionată. Dar, pe măsură ce vorbeam, am observat o siluetă care ne urmărea de la marginea mulțimii. Era Ilie, ascuns în umbră, cu privirea lui rece și plină de ură. Știam că nu ne va lăsa în pace atât de ușor. După eveniment, când mulțimea s-a dispersat, am plecat spre casă cu Thor și cu inima încărcată. Pe drum, Thor a început să tragă de lesă, iar eu am văzut în depărtare o mașină veche, care ne urmărea încet. "Nu-i de bine," am gândit. În zilele ce au urmat am primit mesaje anonime, iar câteva dintre lucrurile noastre au fost vandalizate. Dar, în ciuda amenințărilor, sprijinul comunității creștea, iar noi nu ne-am lăsat înfrânți. Într-o după-amiază, în timp ce Thor și cu mine ne antrenam în parc, Anca a venit cu o propunere neașteptată. Am aflat de o competiție de agilitate la Brașov. Ar fi o ocazie perfectă să arătăm cât de mult a evoluat Thor și să-i câștigăm un loc în inimile oamenilor. Zâmbetul meu s-a lărgit instantaneu. Thor, cu blana strălucind în soare și ochii plini de energie, părea pregătit să înfrunte orice provocare. "Să mergem," am zis hotărât. Dar chiar când ne pregăteam să plecăm, un pachet misterios a fost lăsat la ușa noastră. Înăuntru, o fotografie cu Thor, legat și trist, și un mesaj scurt, dar amenințător: "Nu uita cine te controlează." Inima mea a sărit în piept. Lupta noastră era departe de a se încheia, iar în umbra acestei bătălii, adevărul și curajul aveau să fie puse la cea mai grea încercare. Dimineața următoare am plecat spre Brașov împreună cu Thor, inima bătându-mi cu putere, dar plină de speranță. Drumul serpuit prin munții Carpați era spectaculos, iar aerul rece de toamnă părea să ne umple cu o energie nouă.
Thor ședea în mașină, cu capul sprijinit pe geam, privind curioasă lumea care trecea. Blana lui, acum îngrijită și strălucitoare, se mișca ușor la adierea vântului, iar ochii lui căprui sclipeau de nerăbdare. La sosire, atmosfera din parc era vibrantă. Câini de toate rasele și mărimile alergau printre obstacole, iar stăpânii lor îi încurajau cu zâmbete largi și aplauze. Am intrat în zona de concurs și am fost întâmpinați de un antrenor blând, care avea o cămașă albastră și pantaloni de training, cu o șapcă trasă ușor pe ceafă. "Bine ați venit! Thor pare pregătit," a zis el, arătând spre tovarășul meu. M-am aplecat spre Thor și i-am șoptit: "E timpul să arătăm tuturor cât de puternici suntem." El a dat din coadă și și-a ridicat urechile, gata de start. Cursa a început, iar Thor a sărit peste obstacole cu o grație neașteptată, țâșnind prin tuneluri și ocolind jaloanele cu o precizie care a lăsat publicul cu gura căscată. Am simțit cum toți ochii erau ațintiți asupra noastră, iar eu eram mândru ca un campion. Fiecare săritură a lui Thor părea să spună o poveste de curaj și încredere recâștigată. La final, publicul a izbucnit în aplauze, iar eu am simțit o emoție copleșitoare. Anca, în rochie albă cu motive tradiționale brodate, a venit să ne felicite, iar Radu mi-a dat o palmă în spate. "Thor e vedeta zilei," a spus el râzând. Dar bucuria noastră a fost umbrită de un telefon neașteptat. Pe ecran apărea numele lui Ilie. Am răspuns cu mâna tremurândă, iar vocea lui rece mi-a șoptit: "Crezi că ai câștigat, Andrei? Asta e doar începutul. Voi veni după voi." Thor s-a apropiat de mine și mi-a lins mâna ca să-mi dea curaj. "Nu ne vom lăsa, Thor. Vom lupta până la capăt." La ieșire din parc am observat o mașină neagră care ne urmărea discret. Simțeam că pericolul era mai aproape ca niciodată. În timp ce Thor și cu mine ne pregăteam să plecăm, o umbră a trecut rapid pe lângă noi, lăsând în urmă o foaie mototolită. Am ridicat-o și am citit cuvintele șterse de timp: "Adevărul nu poate fi ascuns pentru totdeauna." Cu inima strânsă am știut că drumul nostru era încă plin de obstacole și că misterele trecutului lui Thor încă așteptau să fie descoperite. Dar în fața tuturor pericolelor, legătura noastră era mai puternică ca niciodată și, cine știe, poate următoarea piesă din acest puzzle avea să schimbe totul. Întors acasă după competiția de la Brașov, am simțit cum povara zilelor grele începea să apese tot mai mult pe umerii mei. Thor era obosit, dar ochii lui încă străluceau de curaj și loialitate. În timp ce îl mângâiam, am auzit telefonul sunând insistent. Era Anca, cu vocea ei calmă și serioasă. "Andrei, trebuie să vin la voi urgent. Am găsit ceva ce te va ajuta să înțelegi totul." În câteva minute, Anca a ajuns cu o mapă groasă sub braț și un aer hotărât. Ne-am așezat în sufrageria noastră, iar ea a deschis documentele cu grijă. Am reușit să obțin acces la dosarele vechi ale lui Ilie. Cei de la poliție au găsit nereguli și dovezi că a fost implicat în mai multe cazuri de cruzime față de animale, dar mulți au fost prea speriați să vorbească. Pe măsură ce răsfoia paginile, am văzut fotografii cu alte animale salvate, dar și rapoarte medicale care confirmau tortura la care fuseseră supuse. Dar cea mai șocantă descoperire era un nume: Alexandru, același tânăr din jurnalul găsit în fabrica abandonată. "Pare că Ilie a încercat să ascundă adevărul și să-și protejeze secretele cu orice preț," a continuat Anca. "Dar asta înseamnă că Thor și fratele lui, Max, sunt mai mult decât câini salvați. Sunt martori ai unei povești care trebuie spusă." În timp ce discutam, un zgomot puternic a venit dinspre ușă. Am privit și am văzut o mașină neagră oprită în fața casei. Din ea a coborât o siluetă cunoscută: Ilie, cu o privire plină de ură. "Nu credeam că vei ajunge atât de departe, Andrei," a spus el, în timp ce pășea amenințător spre ușă.
Thor a început să mârâie adânc, iar eu am simțit cum sângele îmi clocotește în vene. Aici nu ai ce căuta, am spus hotărât, strângând lesa câinelui. Ilie a râs amar, dar înainte să poată face vreun pas, sirenele poliției au răsunat în depărtare. Anca zâmbise și a spus: "Am anunțat poliția. Nu te mai poți ascunde." În momentul acela am simțit o eliberare, o victorie care părea aproape completă. Dar, în ochii lui Thor, am văzut o teamă ascunsă, parcă știa că această bătălie era doar începutul. În timp ce Ilie era luat de polițiști, am găsit pe jos, lângă pragul ușii, o scrisoare mică, cu litere tremurate. Adevărul nu este tot ce pare. Fii atent la cei care par prieteni. O umbră de mister se adâncea în jurul nostru, iar eu știam că povestea lui Thor avea să dezvăluie și mai multe surprize. În liniștea care a urmat arestării lui Ilie, am simțit pentru prima dată o ușurare profundă, ca și cum o greutate imensă fusese ridicată de pe umerii noștri. Thor se întindea la picioarele mele, cu ochii lui calzi și plini de încredere, iar eu simțeam că, în sfârșit, putem începe să trăim fără teama care ne însoțise atâta vreme. Dar pacea nu avea să dureze mult. Într-o dimineață ploioasă, când mă întorceam de la școală, am găsit în cutia poștală un plic negru, fără niciun fel de semn. L-am deschis cu mâinile tremurânde și am găsit în interior un mic obiect metalic, rece și strălucitor, o medalie veche, cu inițialele AP gravate adânc, iar pe spate o inscripție ștersă: "Pentru curajul neînfricat." În același plic o scrisoare scurtă, scrisă cu un condei elegant, spunea: "Alexandru a fost mai mult decât un prieten al câinilor. A fost un erou care a plătit prețul adevărului. Povestea lui nu s-a încheiat, iar destinul vostru este legat pentru totdeauna. Fii pregătit pentru ce urmează." Inima mi s-a strâns. Thor s-a apropiat, sprijinindu-și botul pe genunchiul meu, iar eu am simțit o legătură mai profundă ca niciodată. Știam că, deși Ilie fusese înfrânt, adevărata luptă era abia la început. În acea seară, în timp ce ploaia bătea în geam, am privit în ochii lui Thor și i-am șoptit: "Prietenul meu, aventura noastră nu se va sfârși aici. Vom descoperi toate secretele și vom lupta pentru dreptate, împreună." Și așa, cu inima plină de curaj și cu loialitatea lui Thor alături, am pășit spre un viitor plin de mistere, provocări și speranță. Pentru că uneori cele mai întunecate povești ascund cele mai puternice legături. Și cine știe ce alte enigme ne așteaptă în umbrele orașului nostru. Dar asta, dragii mei, e o poveste pentru o altă zi.